Potrivit constatărilor polițiștilor, un bărbat de 61 de ani din localitate care conducea un autoturism pe drumul comunal 100 a pătruns în intersecția cu drumul național 1C, fără a acorda prioritate de dreapta unui autoturism condus regulamentar dinspre Tăuții Măghirăuși înspre Seini de un bărbat de 47 de ani. Cele două mașini s-au ciocnit, iar în urma impactului autoturismul condus de bărbatul din Cicârlău a ricoșat și a avariat ușor un alt autoturism, al cărui conducător auto a oprit pentru a acorda prioritate de trecere autovehiculelor ce circulau pe DN1C. În urma accidentului rutier a rezultat rănirea ușoară a șoferului din Cicârlău, care a fost transportat la spitalul județean. Conducătorii auto au fost testați cu aparatul etilotest, rezultatul fiind 0.